Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur tare mult să vă am alături. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă mulțumesc tare mult pentru comentariile frumoase, pentru like-uri și pentru simpla voastră prezență la fiecare lectură pe care eu o public. De asemenea, mii de mulțumiri și mă străduiesc ca toată energia pozitivă pe care voi mi-o transmiteți prin intermediul comentariilor, prin intermediul like-urilor voastre, să vă dau înapoi înzecit. În felul ăsta să reușiți să găsiți răspunsurile la întrebările care vă macină și, bineînțeles, să vă transmit așa o claritate în gânduri și în suflete. Bun, dragilor, haideți să vedem despre ce lectură fac astăzi pentru voi. M-am gândit la o întrebare foarte simplă. Cum stați cu dragostea? Și atunci am hotărât să fac această lectură atemporală, o lectură care nu are o limită de timp și care va fi valabilă din momentul în care voi o veți urmări sau când apare în viața voastră. Desigur, am o mare rugăminte la voi, trebuie să știți că voi vă construiți propriul viitor. Așa că, dragilor, luați decât acele informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care au poate Soare, Luna, Venus sau ascendentul în Zodia Fecioară. Desigur, puteți completa această lectură vizionând celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, așa cum am mai spus, Luna, Venus sau chiar ascendentul, și de unde voi puteți obține informații suplimentare. Bun, dragilor, lămurite toate aceste aspecte, haideți să cerem cărților să vedem ce energii surprinde, pentru că asta este și ideea. Voi cere cărților să-mi vorbească despre dragoste, despre relații, despre iubire, dar logic le dau libertatea de a alege energiile în funcție de ce gândiți, ce simțiți și ceea ce voi vă doriți din punctul ăsta de vedere sentimental. Așa că haideți să vedem ce energii surprinde acest oracol romantic pentru dragii mei din Fecioară. Și avem magnetism. Se pare că există ceva care vă împinge unul către celălalt. Și avem sentimente adevărate și o uniune o conexiune de flacără geamănă. Se pare că vorbim aici, cărțile mi-au surprins o energie destul de puternică. De ce? Pentru că, în general, flăcările gemene se simt atrase. Ele au făcut de demult, poate într-o altă viață, parte din aceeași flacără. Și toată viața sunt sortite să se caute până se găsesc și au această atracție, acest magnetism care le face să se apropie una de cealaltă. Pentru unii dintre voi aș putea spune că e posibil, nu obligatoriu, e posibil ca poate sufletul vostru, flacăra voastră geamănă, sau voi să fiți, cum să spunem, să vă aflați deja, poate, într-o relație. Haideți să vedem ce ne spune despre trecut. Și avem un 5 de spade, un paj de bâte și un cavaler de bâte. Da, numai că se pare că e vorba despre voi. Despre cei care, desigur, cum am mai spus, veți rezona cu această informație. Unii dintre voi ați avut în trecut, cel puțin, deocamdată vorbim de trecut, în trecut ați avut pe cineva care a fost a avut un comportament destul de abuziv vis-a-vis de voi și parcă aparent așa era lapte și miere și cumva, de fapt, pe la spate juca murdar. Asta v-a făcut să să încercați. Unii dintre voi poate ați călătorit foarte mult sau să vă comportați un pic, nu știu,
v-ați sacrificat foarte mult pentru o relație în trecut. Și poate ajunseserăți să aveți și un comportament un pic copilăresc. Parcă v-a împiedicat să vă dezvoltați. A fost o persoană destul de volatilă, așa, destul de arogantă, foarte geloasă. Niciodată nu știe ce are de gând. A fost așa ca un daredevil. Nu știu, posibil săgetător, berbec, leu, să vă spună ceva, nu e obligatoriu. Poate să fie să aibă soarele în zodiile astea sau vreo planetă importantă sau ascendentul chiar. Haideți să vedem ce ne spune prezentul. Dar pentru voi, nu știu, parcă ori v-ați cunoscut de când voi erați foarte tineri, posibil și lucrul ăsta. Oh, ce interesant. Avem 2 șesari, 2 de 6. În prezent se pare că dai timpul un pic înapoi și faci așa o revizie în trecut. De ce? Pentru că cineva din trecutul tău a apărut în prezent. Cineva se întoarce din trecut. Și anumite conflicte se vor rezolva sau s-au rezolvat în acest moment, în prezent. Foarte multe, da, o carte aici care s-a întors. Dragilor, nu știu dacă e persoana asta care se întoarce, cu care ați avut o relație în trecut și care se întoarce în ideea de a rezolva anumite conflicte, dar trebuie să vă spun că această persoană este la fel de temperamentală, e o persoană destul de pesimistă. Cumva foarte greu și-a călcat pe orgoliu ca să încerce să repare ceva cu voi. Să încerce să rezolve un conflict. Să restaureze așa un pic, să zicem, pacea între voi. Dar l-a costat sau a costat-o foarte mult. De ce? Pentru că este o persoană, iară mi se repetă, zodiile de foc. Haideți să vedem viitorul cu ce vine. Niște vești bune pe viitor. Haideți să vedem. Încă 2 cărți, te rog. Iar vă va duce în prezent, v-am mai spus, va duce acea nostalgie. Logic, într-o relație, în general, sunt și momente, indiferent că sunt ele multe, puține, sunt și momente care sunt momente în care nu avem și momente frumoase, nu într-o relație. Poate că nu toate sunt numai, nu e mereu numai rău. Momentele alea puține, de multe ori, pentru mulți dintre noi, fac diferența. Acum, într-un viitor, aș spune că cu acest 10 de bâte, așteaptă ca lucrurile să se termine cumva, să se ajungă la o înțelegere, persoana voastră de interes. Și eu am impresia, pentru cei care veți rezona cu această informație, poate unii dintre voi, posibil să fie avut o relație în trecut care nu a funcționat, în care voi ați fost înjunghiați așa pe la spate și, nu știu, poate din gelozie, poate din cauza caracterului pe care
persoana voastră de interes l-a avut. Cert este că are și ideea în cap să vină să găsească o portiță, să găsească o portiță de a rezolva acest conflict, da? Și cumva ca relația să-și regăsească liniștea. Într-adevăr, este cineva care deci cum să spun, această persoană a costat-o foarte tare să-și calce pe mândrie, să-și calce pe... De ce? Pentru că e o persoană destul de arogantă, destul de mândră. Da? Are un ego foarte bine, foarte dezvoltat. Dar chiar și așa, cumva, vrea să vină să rezolvați ceva, ce aveți ceva de rezolvat, sau poate să reîncepeți o relație, dar din câte văd eu aici, să se rezolve ceva să devină mai stabil. Cum vorbim de dragoste, e posibil relația să fie un pic mai stabilă. Dar pe viitor ce mi-apare? Îmi apare faptul că cumva lucrul ăsta se va întâmpla. De ce? Pentru că are foarte multe responsabilități această persoană. Are foarte multe responsabilități și parcă nu mai face față. Parcă cumva a ajuns la capătul puterilor. Parcă cumva acum vede cu adevărat, de fapt, care era rolul vostru în viața sa. Și asta, cum să spun eu, îl face să-și creeze vise. Are foarte multe iluzii. Își face foarte mari iluzii vis-a-vis de voi. Iar voi, cu acest paș de monede care vă caracterizează, voi sunteți foarte focusați, cum să spun, sunteți foarte bine înfipți așa cu picioarele în pământ, ați devenit destul de ambițioși, dar pentru voi e posibil ca toate aceste lucruri să vină ca o veste bună. Nu știu, e ceva care vă mulțumește. Am vrut să mai cer niște lămuriri vis-a-vis de arcanul major lună. Da, se pare că e vorba despre bani și despre dragilor. Persoana voastră de interes s-ar putea să vă caute pentru că ori se simte foarte singur, simte singurătatea la cote maxime. Ori există aici un interes material. Sau și una și cealaltă. Da? Și în felul ăsta să-și facă tot felul de vise, tot felul de iluzii. Dar voi sunteți stăpâni, voi din punctul ăsta de vedere, cel puțin material, voi sunteți stăpâni pe voi. Voi știți ce aveți de făcut, voi deja v-ați setat niște planuri, v-ați făcut niște planuri, aveți mari așteptări, poate unii dintre voi, nu știu, chiar sunteți într-o fază în care studiați deja ceva care este important pentru dezvoltarea voastră la nivel personal. Ați devenit foarte ambițioși, dar cumva e posibil, totuși, chiar dacă poate unii dintre voi poate nu veți fi de acord cu o reîmpăcare sau cu o reconciliere, dar e ca și cum ai spune, știi, am suferit destul și poate chiar dacă nu vrei, că eu nu vreau să cred că toată lumea, toți dintre voi nu gândiți așa un pic răutăcioși, dar toți suntem un pic răutăcioși când suferim foarte mult, mai ales în dragoste și când auzi că fostul sau fosta, domne, o duce rău, poate din punct de vedere material, sau poate că nu-l mai ia nimeni sau nu mai ia nimeni și stă foarte mult timp în singurătate și după aia vine și te caută. Dar e posibil, chiar dacă nu veți fi de acord cu acest lucru, pentru că e posibil și lucrul ăsta, voi sunteți pe picioarele voastre.
Acum depinde de voi. Într-adevăr, aici văd un magnetism, aici văd sentimente reale, văd o conexiune de flacără geamănă. Dar sinceră să fiu, nu știu dacă e această persoană sau este altcineva. Energiile astea le-am primit. Voi cel puțin, voi sunteți foarte realiști. Un mesaj te rog pentru Fecioară. Sunteți foarte realiști. Și sunteți foarte setați să vă țineți de ce aveți voi de făcut. Legea atracției. Legea atracției care vorbește de ceea ce tu ai manifestat în relație, curând va fi al tău. Ai cerut universului, divinității, cerului, ai cerut ceva care are legătură cu relația ta, iar tot ceea ce tu ai cerut curând îți va aparține. Acum voi știți ce ați cerut. Și mai avem un mesaj care îmi spune că nimic nu va merge greșit, ai încredere în acest proces, pentru că această conexiune va veni în timpul său divin. Va veni în timpul său divin. Bun, dragilor. Cam asta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc ca viitorul, cel puțin apropiat, să vină cu multe clarificări, cu acea putere de înțelegere care să vă ajute să luați cele mai bune decizii. Trebuie să vă spun că tarotul nu obligă, tarotul prezintă decât variante a unor acțiuni pe care voi le-ați putea face și rezultatul acelor acțiuni. Așa că, cum v-am spus încă de la început, voi vă construiți propriul viitor. În funcție de ce decizii luați, în funcție de ce lucruri acceptați în viața voastră, asta vă vor ajuta sau nu și vă pot modifica sau nu într-o manieră pozitivă sau negativă propria voastră viață. Așa că, dragilor, eu sper că am reușit să vă ajut un pic, să vă aduc așa un pic de claritate în gânduri, în așa fel încât să luați deciziile cele mai înțelepte, să faceți alegerile cele mai bune și să vă fie bine. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!